închis. Hai, deschide ochișorii, hai. Hai, trezește-te. Tu ce te uiți, băi, te-ai băgat tu repede. Hai, piticu, hai, piticu. Mi-e foame, dă-te mâncare, mi-e foame. Da. Dați-mi așa că-ți dau eu un ochișor închis ca să nu mă trezesc tot chiar. Și după aia mă culc la loc. Da, gata, n-ați vrut, eu m-am culcat.